Am în mână două camere. Una își zice Light, una își zice Pro, dar amândouă încearcă să rezolve aceeași problemă. Ai casă, ai apartament, ai un loc pe care trebuie să-l păzești și din când în când se mai lasă și întunericul. În perioada de vară se lasă un pic mai târziu, așadar este aproximativ ora 21 imediat, în curând se va întuneca și eu vreau să văd cum se descurcă aceste două camere de la EasyViz la mine aici în curte. Pe bune, pentru că acestea sunt două camere care promit să rezolve problema ta de supraveghere cu cât mai puține cabluri, de preferat aproape deloc. Hai să vedem. Hai prima oară să le desfacem. Am început de ceva timp să testăm și astfel de camere, pentru că nu toată lumea își permite un sistem sofisticat și profesional de supraveghere. De multe ori ai un loc în fundul curții, undeva la distanță și vrei doar să ai un ochi asupra situației. Sau, după cum m-au învățat pe mine oamenii de prin poliție, un bec aprins și o cameră de supraveghere pune pe fugă 99% din hoți. O să dea în continuare lovitura ăla care are pontul. Așa că noi vrem să scăpăm de ăla care nu are pontul și care ar vrea să meargă la ghici, la noroc. Și asta promit genul ăsta de camere. Hai să le luăm așadar pe rând și am început cu versiunea Lite, HB8 Lite 4G cu Type-C. Și din ce văd eu aici avem o cameră care are și panou solar. Și asta mă bucură foarte tare pentru că scăpăm de prima problemă. Atunci când vrei să spui o cameră, care e prima problemă? De unde îi dai curent? Și nu ai vrea să moară, mai ales într-o zi de iarnă. Așa arată un panou fotovoltaic foarte simpatic. Serios! Tot pe acolo, da? Tot pe acolo, dar nu la fel. Bă, ăsta are USB-C. O să zic că poți să-ți încarci telefon. Bine, probabil, cel mai probabil are curent acum. Da, suntem aproape de apus. Trebuie să venim mai devreme. Dar în esență există deja panouri fotovoltaice pe care poți să le iei în aventură. Deci avem prima oară o sursă de curent. Instrucțiuni, cameră și aici avem suportul pentru panoul fotovoltaic. Camera asta, ți-am zis, nu e făcută pentru zona profesională, e pentru oameni normali. Deci avem suportul fotovoltaic pe care apoi poți să-l reglezi în ce unghi vrei tu, de preferat să vadă sudul. Dar o să-ți vând un pont. Dacă vede și vestul bine sau estul, este ok, o să se încarce destul, pentru că aceste camere au inclusiv baterii și au baterii destul de mari. O să-ți povestesc imediat. În cutie mai avem camera și cam atât. Sistemul de prindere este foarte simplu. Din câte îmi dau seama, pot să prind camera așa sau pot să o prind cu chestia asta. Asta pot să o scot, după care o culisez la loc. Trebuie să eliberez de aici. Ia zi, Vlad, ne descurcăm? Uite, știu. O prinzi în orice unghi vrei tu, după care pur și simplu o culisezi în chestia asta. Și ai prins-o. Aici avem modelul, avem QR codul pentru conectare, nu ți-l arăt, și aici avem camera. Care are și LED-uri, care are și cameră și are și senzor de mișcare, din câte văd eu aici, care se poate mișca sus, jos, stânga, dreapta. Și trebuie să o și alimentăm. Pentru asta cred că va să-i dau curent. Sunt tare curios unde îi dau eu ei curent. Putem să-i dăm curent de aici. Deci o pornim și de aici îi dăm curent. Și putem să-i dăm curent și cu o baterie externă. Deci dacă ai o baterie externă, știi că am testat noi recent o baterie pe care poți să o iei oriunde, până în creierii munților, sau într-un loc, să zicem într-un beci unde poate nu ai soare și nu ai priză, poți să-ți iei o baterie masivă. Poți să o legi aici, alimentat-o și mufa este aproape capsulată, dar de aici o să o pornim fără. Aici mai văd un buton de reset și aici se bagă SIM-ul și cardul de memorie. Hai să vedem dacă totuși o pot eu oare porni. Are destul curent în ea cât să pornească? S-ar putea să fie nevoie ca prima dată să-i dau totuși curent de la rețea. Dar sunt curios totuși dacă o pornești așa. Să-mi zici dacă vezi că se aprinde ceva. S-a aprins becul? S-a aprins! A pornit! E vie! It's alive! It's alive! Și acum trebuie să-mi instalez aplicația. Hai să și înregistrăm ecranul. Bun, am găsit aplicația EasyViz. Am un LED care clipește. O să vedem exact ce știe să facă. Dar pe noi asta ne interesează. Vreau să trag primele imagini câtă vreme am încă lumină. Până când o activăm pe asta, hai să o desfacem și pe cealaltă, ca să putem să le comparăm. Că avem și Lite, vă spuneam și Pro, asta e Lite. Dacă Lite-ul arată așa, oare ce ne poate oferi
S-Viz pe Pro. Ho, ho, ho! Light, Pro, Pro, Light. Și mai mult curent. Aici avem o baterie și mai mare. Deci m-am uitat pe specificații. Cred că au pus cea mai mare baterie care se putea pune legal. O să vezi. De ce legal? Nu ai voie să depășești o anumită capacitate la baterie. Toate șuruburile de care putea să ai nevoie, inclusiv un cablu suplimentar de alimentare din alte surse, apreciez chestia asta. Stickerul și camera. Asta deja arată ca un alien. Pentru că deja știu șmecheria, o să mă duc la buton. Îi dau on. Dau și folia jos. Start tab successful. Asta poți să o pui și așa. Poți să o pui și așa. E ce trebuie. Da? E ce trebuie? Poți să o pui și pe un colț. Și genul ăsta de cameră este foarte smart din mai multe puncte de vedere. În primul rând, ce vezi este doar prima parte a problemei. Ambele camere, însă, sunt wireless până la capăt. Chiar dacă nu ai Wi-Fi, pentru că promit inclusiv conectivitate 4G. Și ce vreau eu să testez, pe lângă calitatea imaginii astăzi, este dacă intră pe net, fără semnal de la Wi-Fi. Hai să deschidem deocamdată aplicația. Am dat screen recording. Îmi fac repede cont. Intru cu Face ID. Nu mai trebuie nici parolă, nici blocare de ecran. Când intru în aplicația de cameră, din momentul ăsta mă recunoaște pe mine. Add device. Deja a văzut-o. Gata. Device is powered on. Îi dăm. Și acum mă întreabă. Foarte tare. Vreau Wi-Fi sau vreau 4G? O să le facem pe amândouă. Dar o să începem pe Wi-Fi. Flash is blue? Indicator flash is blue? Nu. Nu? Atunci trebuie să o trezim. Asta e flash blue. Flash in blue. Ok. Suntem la asta? Ok. Asta o fi. Perfect. Next. Pot să mă leg la rețele 2,4G. Perfect. Am pornit pe amândouă în același timp. Acum să vedem care se bagă prima. Acum mă leg la cameră. Connecting to Wi-Fi. Please wait. I-am dat Wi-Fi-ul. Wi-Fi connected. S-a conectat. Perfect. Adugăm și pe asta între timp. Wi-Fi. Cred că își face un update de firmware între timp. Flash in blue. Flashing blue? Nu. Îi dăm reset, nicio problemă. S-a trezit. Se conectează la Wi-Fi. Connecting to Wi-Fi. Please wait. Perfect. Connecting to Wi-Fi. Please wait. Difuzoarele astea sunt destul de puternice pentru că tu o să poți să vorbești cu cei care îți trec prin curte, îți vin la ușă sau cine știe ce se întâmplă prin curte, ori cu cățelul, ori cine știe, pe aici. Și dau și microfon ca să poți să auzi și tu pe ei. Current Wi-Fi network environment is not ideal. It may affect device's Wi-Fi performance. Perfect. Asta abia așteptam să aud. Ci că rețeaua nu ar fi Current ideală. Wi-Fi network environment is not ideal. It may affect device's Wi-Fi performance. Avem o rețea mai complexă aici. Eu am inclusiv Wi-Fi 7, iar aceste camere preferă de obicei Wi-Fi pe 2.4. Te încurajez să-ți faci un SSID dedicat pentru astfel de camere, pentru că are o acoperire pe o distanță mai mare. De fapt, este secretul, iar ele nu au nevoie de o viteză foarte mare, au nevoie doar de o viteză constantă. Însă am și o rețea de rezervă pentru chestia asta, plus că ele au și 4G. Că de aia le-am adus aici. Da, rețeaua de test eu pot să opresc. Am control de la distanță, opresc Wi-Fi-ul, camerele ar trebui să rămână deconectate, pe întuneric, din punct de vedere al semnalului Wi-Fi. Vedem imediat. Mai are un pic. Connecting to Wi-Fi. Please wait. Și între timp o pregătim și pe asta, dar o las pe asta să termine. Gata. Hai să zicem unde este. Este în backyard. Audio. Suntem gata. Și acum o să activez și cloud-ul, că vreau să pot să înregistrez în cloud. Ce-mi place este că mi-au permis inclusiv posibilitatea să îmi criptez fișierele stocate în cloud. 73% din baterie încă disponibilă. N-am nevoie încă de panoul fotovoltaic, o să țină și peste noapte. Și acum am la dispoziție mai multe moduri. Always on video, că va filma tot timpul, ca să detecteze tot timpul. O să-l activez, mai ales pe timp de noapte. Consumul va fi destul de ridicat, de aceea am nevoie și de panoul fotovoltaic. Am și power saving, sau dacă el este legat direct la curent în permanență la un încărcător de priză, ai putea să ții unul de PGB pentru chestia asta, ca să le legi pe toate, poți să-l lași always on. Dar hai să dăm pe standard deocamdată. Detecția
va fi de la, hai să zicem de la 100, să fie cea mai ok. Next step. Și gata. Perfect. Și acum am și stocare în crowd. Da, ne vedem. Hai să-i dau eu să și înregistreze. Ia să mă înregistreze. A început să înregistreze. Bun. Și din momentul ăsta fac vlogging cu cameră de supraveghere. 2026. Asta înseamnă să te filmezi cu o cameră de supraveghere pe care poți să o pui să-ți supravegheze curtea, aleea și poarta. Și este ora 21:02, soarele tocmai ce apune în momentul ăsta. Mai am o geană de lumină naturală. Evident că la lumină naturală toate camerele astea se văd bine, dar eu am vrut să văd și să aud ce face pe lumină proastă. Și ca să o testăm ca lumea, o să o instalez undeva pe aici. Gata, am instalat-o, am proptit-o. Nici măcar nu am instalat-o, ia uite-o. Și ea este și pe tezeu și puteți să controlez. Ia seama că eu, de ce trag eu de ea? Camere de supraveghere de înaltă rezoluție, 4K, 2026 pe baterie. Cam tare, nu? Deci, cam așa se vede și se aude și o lăsăm să tragă în continuare, care stocare destulă în cloud, până când o pornim și pe sora ei Lite. Hai să vedem. Pe asta am conectat-o? Hai să o dăgăm și pe asta. Scan QR code. Am scanat-o, a văzut-o, device is powered on, clipește, e pe albastru, îi dăm pe Wi-Fi, next step, flash is blue, yes, rețeaua, a ținut-o minte de la camera cealaltă, zici că deja sunt instalatorul șef la camere de supraveghere. Între timp, sora ei a văzut cu AI-ul o detecție de human. Asta și-a aprins LED-ul albastru, că mă tot vede. Ia uite-o, ia uite-o, am trecut prin fața ei. Așa. Hai că deja îl avem și pe asta la altă. O adăugăm și pe asta aici. Este și ea răsturnată în momentul ăsta. Și îi dăm și la asta un free trial la cloud. Bun. Vlad, we are on. Fii atent. Am pornit-o și pe asta. Hai să-i dăm rec. E prea tare chestia asta. Deci, în momentul ăsta, mă filmez și mă văd în timp real de pe o cameră de supraveghere care e pe baterie legată prin Wi-Fi, în timp ce cealaltă cameră care e și aia pe Wi-Fi și aia pe baterie, că nu le-am băgat la soare pe niciuna astăzi, îmi trimite niște notificări. Uite, știu. De la distanța asta. Asta e un fel de Inception în Inception. Și acum, ține tu asta un pic. Stai, nu. Hai să-i găsești la asta un loc. Și dacă vreau, pot să-i dau să se și răstoarne. Ia. Pot să-i văd bateria, standard mode. Are și ea detecție inteligentă. Image setting. Original soft vivid, black and white, smart night vision, on-screen display. Vreau să văd detalii despre ce a văzut, dar nu mă lasă în momentul ăsta totuși să o răstorn. Mai am de lucru. Upgradable, primește și upgrade. Hai totuși, hai să o fixez. Hai că găsesc eu un șoricel și pentru ea. Ca să o instalez, o să folosesc tehnologie NASA. Este cea mai rapidă instalare de camere de supraveghere din istorie. Asta e genul de cameră pentru toți prietenii care m-au întrebat: George, vreau și eu o cameră care să nu trească să o leg la toate chestiile. Uite-o. Uite-o. Și așa ne vede. În continuare suntem aproape de apus, da? Deci avem în momentul ăsta instalate ambele camere de la EasyViz. Așteptăm doar să se facă întuneric beznă ca să vedem de ce sunt în stare pe întuneric. Dar deja este genul de lumină la care și o cameră de filmat începe să facă granulare. Uite-te și tu la ea. Asta se vede foarte bine și de ce am instalat-o aici? Ia să vedem. Spre grădină și spre poartă. Și cu puțin curaj o vede pe sorța. Dar fii atent că se învârte foarte mult.
Bun. O să o las momentan așadar către poartă, da? În momentul acesta poarta se vede foarte clar. Se vede clar? Se vede foarte, foarte bine. Eu sunt mulțumit. Hai să mai dau totuși o probă. Deci, acesta este un sample de înregistrare pe versiunea Lite de la EasyViz. Așa arată poarta. Așa vede camera de supraveghere. Și așa vede o cameră de filmat cu senzor de 1 inch. Ultima generație, abia lansată, astăzi am făcut unboxing și la ea. Da? Și o să vedem cum se schimbă calitatea imaginii după ce apune soarele, pentru că adevăratul test pentru toate camerele de supraveghere este întunericul. Și noi suntem aici fix înainte de apus. Mă auziți? Ieșiți, domnule, de acolo. Cine este acolo în garaj? Cu cine vorbesc? Foarte tare. Se aude foarte bine. Se aude? Se aude. Bun, hai să oprim înregistrarea. Și am oprit și înregistrarea. Bun. Și în momentul acesta am, așadar, 2 camere serioase de supraveghere, fiecare cu treaba ei. Una orientată către grădină, cea de aici, care tocmai ce mi-a dat o grămadă de notificări. Tot ce am făcut noi în ultimele minute, ia uite, ne înregistrați aici, cu dovada. Și pot să fac căutare, inclusiv pe viteză. Deci dacă ne-ai răbdare și chef să vezi ce s-a întâmplat toată ziua, nicio problemă, 32X. Timp să ai, că supraveghere faci. Însă, ce mă mai interesează pe mine este că... Ia să vedem, a stocat și local? Încă nu, trebuie să bag un card microSD. Avantajul la camera asta este că la prima instalare o să-ți dea acces la cloud-ul lor și poți să-ți stochezi fișierele direct în internet. Asta este cea mai solidă soluție, pentru că dacă vine cineva și o vandalizează, să zicem, sau pur și simplu ceva se întâmplă, se întrerupe curentul, ceva se întâmplă neprevăzut, înregistrările sunt deja plecate. Odată ce a văzut pe cineva că a intrat, l-a filmat, înregistrarea pleacă în timp real și asta este vestea bună pentru aceste camere, din punctul meu de vedere, wireless, care au acest avantaj al cloud-ului. Totuși mă mai interesa ceva. Event View. De ce zic? AI Human Detection. Și mai târziu, când scade lumina, o să băgăm și o mașină în curte, să vedem dacă detectează și o mașină, pentru că aceste camere promit că vor detecta și când intră mașina. Și acum, 21-29, da? A apus soarele, în curând se va face întuneric de tot. Hai să vedem ce văd camerele noastre. Și deocamdată asta și-a aprins becurile, trebuie să fac cumva să o convins să și le stingă, pentru că e prea multă lumină aici. Și a pornit și microfonul, fii atent. Hai să-i dăm rec. Tu mă auzi? Și dacă mă auzi, ce faci? Oare la ce mă gândesc? Oare la ce mă gândesc când nu mă gândesc? Și dacă nu mă gândesc și că mă gândesc, dar de ce mă gândesc? Și când mă gândesc, dar gândurile mele, dar oare sunt ale mele? Dar cine se gândește în locul meu? Dar oare există ceva deasupra gândurilor? Să știi când tău. Am blocat-o. Deci, 21-29, așa văd camerele aproape pe întuneric. Ok, m-am auzit destul. Bun. Deci în momentul acesta, așa ne vede camera ieftină dintre cele două din testul nostru, acest Lite. Prețurile vi le zic la final, le lăsăm surpriză, da? Și pe cameră, Vlad, se vede lumina de pe fața ta. Camera percepe fața ta și din cu asta la altă ne-a dat o alertă că a văzut niște oameni pe aici și a și făcut înregistrarea și a și urcat un cloud și a și aprins LED-ul albastru ca să ne atenționeze, că dacă n-am fost cuminți, ia uite, avem snapshot aici. Asta este fața ta din lumina reflectată de pe cameră și ăsta sunt eu. În contrajur pe întuneric. Pe o cameră ieftină. Și acum hai să vedem ce este în stare camera Pro. Asta de aici. La asta se simte un pic diferența de calitate. Este un pic mai clară și nu exagerează așa de mult culorile. Hai să dau și rec. More. Pot să-i pornesc alarma. Oare ar trebui? Ce se întâmplă dacă îi apăs alarma?
Ok, dar acum cum opresc alarma? Gata. Înainte să-i sperii pe hoți, m-a speriat pe mine. Dar numai din reflexie, numai din lumina de la cameră. Uite, și deja încă mai detectează alți oameni. Serios acum, uite în jurul nostru. E așa lumină aici? Asta e poza, asta e ceea ce vede camera și încă o dată. Camera asta este ultima generație de cameră care are și asta un pic de AI la bord. Trebuie să ne credeți deja pe cuvânt că nu mai avem cum să vă demonstrăm altfel. Ar să filmăm cu un telefon mai vechi sau cu o cameră profesională care nu compensează lipsa de lumină. Mai nou, camerele astea, inclusiv cele de supraveghere, dar și asta care filmăm în acest moment, strâng orice foton disponibil și îl amplifică. Numără fotonii ăia și îi amplifică. E cumva aceeași tehnologie care e folosită deja și în industria auto pentru conducerea autonomă asistată. M-a orbit în sezonul ăsta de vacanță așa, ne-am picat pe mână mai multe camere de supraveghere și astea două vor să-mi scoată ochii. Până acum am filmat una care nu voia cu becuri. Astea sunt unele care nu au nevoie de cabluri, au baterie și acum au niște LED-uri exagerat de puternice pentru câtă baterie au. Hai să le vedem totuși ce văd. Asta este aia accesibilă, da? Asta este light-ul. Goanare cu PTZ. Vibe de leu în junglă. Da. Aici avem claritate destul de multă pentru că cu ajutorul luminii deja e altă treabă. Și și-a scăzut intensitatea luminoasă pentru că am făcut zoom și și-a dat seama că face supraexpunere. Ai văzut? Da? Ia uite. Smart, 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 smart. Între timp, cealaltă cameră și-a dat seama că vede oameni aici în zonă. Hai să vedem varianta Pro cum se vede pe întuneric. EB8-ul. Asta este și mai clară. Da. Aici se vede deja diferența de calitate a senzorului. Ia uite-ne. Da. Asta câștigi. Un senzor mai mare, claritate mai bună și poți să dai seama de cum arată fețele oamenilor care au trecut la 4, 5, 6, 8, 10 metri de cameră chiar și în mijlocul nopții. Pe lângă faptul că ai PTZ, ai și zoom digital și nu se pierde atât de multă claritate. Și chiar și dacă afară deja a pus de jumătate de oră, capturează o lumină din toate locurile în momentul ăsta. Sunt tare curios însă cât de bine poate să vadă camera asta și când îi se stinge LED-ul, pentru că eu am un feeling că este mai competentă decât credem noi. Intelligent Exposure. Asta ne interesează să o opresc. Ca să o forțez să vedem cum ne vede pe întuneric. Yeah. Ai văzut? Are inclusiv Night Mode. Deci are inclusiv Night Vision, trece în alb-negru ca să aibă contrast. Dar cu două LED-uri la 8 metri de aici, are culori. Încă o dată, pe o cameră care nu este din gama profesională și este fully wireless. În momentul ăsta nu este legată la nimic, are doar bateria ei, 4G sau Wi-Fi.